Siropul de ridiche neagră și miere te scapă de răceală peste noapte. Pe cel mai mare portal naturist rusesc a fost postată anul trecut o rețetă de remediu cu ridiche neagră și miere împotriva bolilor specifice iernii, care a stârnit în scurt timp un val de uimire fără precedent. Autorul, un călugăr ortodox rus care practic prelua o rețetă tradițională siberiană străveche, susținea că acest remediu poate vindeca răcelile, tusea și gripa chiar peste noapte, un lucru greu de crezut de majoritatea cititorilor articolului. Totuși, în scurt timp, comentariile celor care încercau această rețetă erau pline de uimire, mulți susținând că, într-adevăr, această băutură a avut efect în timp foarte scurt. Siropul de ridiche neagră cu miere de albine este un remediu naturist tradițional popoarelor estice cu nenumărate efecte benefice asupra organismului. Combate și tratează tusea și răgușeala, combate și tratează gripa și răceala. Este un puternic energizant, elimină toxinele din organism și regenerează ficatul. Ingrediente: o ridiche neagră, 2-3 linguri cu miere de albine. Dar cum se prepară siropul de ridiche neagră? Pentru a pregăti acest sirop, avem nevoie de o ridiche neagră întreagă și câteva linguri de miere de albine naturală poliflor. Pentru un efect mai puternic, se poate folosi o miere de albine naturală de tei, care este un adevărat tratament natural împotriva insomniei, sinusuri înfundate, rinită alergică, răgușală, sinuzită. Ridichea nu se curăță de coajă, se spală foarte bine cu apă rece și se șterge cu un prosop. Se taie deasupra, acolo unde au fost frunzele, un capac care se va da deoparte și cu o linguriță sau cu un cuțit se va scobi în interiorul ei și îi se va scoate miesul, lăsând totuși cam 1 centimetru de conținut de jur împrejur. Se pune miere de albine în ridiche până la jumătate. Se acoperă ridichea cu capacul ei și se lasă așa la macera peste noapte pentru a se forma siropul din suc de ridiche și miere sau zahăr. Când este gata, se ia câte 2 linguri din acest sirop de câte ori ne supără tusea sau suntem răgușiți. Siropul sau sucul de ridiche neagră de toamnă este foarte plăcut la gust, este natural, simplu și ușor de preparat. Ridichea se folosește până când se moaie de tot. Opțional, din miezul de ridiche rămas se poate prepara o salată de ridiche neagră sau se pot tăia feliuțe subțiri pe care le presărăm cu zahăr și le lăsăm să se macereze peste noapte. Se poate consuma sucul